Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, în a-ți lua aminte că este totuși o lectură general colectivă, așa că luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă pentru voi, dragilor din Zodia Leu, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aproape de mine, care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare like, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Înainte de a vedea care este energia generală sau ce este important de știut pentru această nouă săptămână de sfârșit de iulie, vreau să fac să lămuresc anumite lucruri. Am un domn, Cristi, și încă ceva numere pe acolo, care din când în când, în momentul în care observă că ceva nu iese cum și-ar dori dânsul sau poate nu aude ceea ce și-ar dori să audă, ține să, hai să spunem, nu denigreze, dar ține să scoată în evidență: domne, sunt numai minciuni, domne, nu este ok, că nu spune ce trebuie spus, sau mă rog, chestiuni de genul acesta. Vreau să lămuresc pe acest domn Cristi. Eu o spun de fiecare dată de câte ori am ocazia. Întăresc acest lucru cu atât mai mult. Dragii mei, pentru toată lumea, ca să ne înțelegem, pentru toată lumea, tarotul nu obligă și nu condamnă. Tarotul și, în general, tot ce ține de lectura cărților, indiferent că sunt Lenormand, că sunt Sibila Italiana, că sunt oracol, că este tarot, decât prezintă energii. Ce faceți voi cu aceste informații, cu aceste energii, depinde de fiecare în parte. Cu această ocazie vreau să lămuresc practic acest lucru. Nu știu ce vedeți pe alte canale, nu știu ce vă spun alte persoane. Asta este politica mea legată de tarot și de felul în care eu interpretez energiile prin intermediul cărților, și mi-aș dori din tot sufletul ca atunci când posibil să nu rezonați, să nu vă aflați în această energie, în acea energie. Dar dacă rezonați și totuși eu nu vă spun ceea ce vor urechile voastre să auziți, asta nu înseamnă că eu mint. Da? Pentru că se întâmplă câteodată și nu vorbesc chiar și de mine, și la mine sunt lucruri care nu-mi convin, care îmi displac, care nu este ceea ce aș vrea eu să mi se întâmple sau ce vreau eu să aud, dar acționez în funcție de propriile mele valori, de propriile mele principii de viață. Și un lucru foarte important, îmi asum acest lucru. Așa că sper că am lămurit și pentru domnul Cristi și pentru alții care poate aveți această nelămurire. Da? Este totuși, ați văzut bine la fiecare început de lectură, spun acest lucru, este o lectură general colectivă. Eu las cărțile să-mi vorbească. Da? Nu vă regăsiți niciun fel de problemă. Nu sunt cărțile pe energia voastră, suntem atât de mulți. Da? Sper că am fost bine înțeleasă și pe de altă parte, dragilor, când se alege bobul de neghină, eu vreau să am aici cei care rezonați cu ceea ce fac eu aici, cei care înțelegeți
care este scopul meu și felul în care eu efectuez aceste lecturi de tarot. Bun, închei această paranteză, îmi cer scuze pentru întârziere, trecem la lectura noastră propriu-zisă. Și avem aici o stare de divertisment alături de un amic, o amică, un prieten, prietenă, care se pare că în care voi aveți încredere. Este ceva pozitiv. Eu aș spune că sunteți cumva într-o perioadă în care sărbătoriți ceva. Acum poate unii dintre voi încă până la cum să spun, intrăm deja în zodia voastră, am intrat deja de ceva zile, așa că poate unii dintre voi își vor celebra zilele de naștere. Așa că profit și eu de această ocazie să vă urez la mulți ani tuturor celor care vă veți celebra zilele de naștere în această ultimă săptămână de iulie. Revenind, vorbim de distracție, de plăcere, vorbim de dans, de reuniuni, poate un lucru bun ca voi să scăpați de stres. Iar alături de o prietenie sinceră, avem sinceritate vis-a-vis de oameni care chiar sunt alături de voi și care poate vă vor sprijini în anumite momente sau pur și simplu veți petrece niște momente mai relaxante, mai bune, mai optimiste, veți profita oarecum, așa aș spune, de bucuriile astea simple ale vieții într-un mod în care vă place, ceea ce nu este rău deloc. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 27 iulie 2 august. Pentru cei care nu știu, deja am publicat lecturile generale pentru luna august. Le găsiți pe pagina mea, pe canalul meu de YouTube, Tarot Flor de Loto. Încă un lucru foarte interesant pentru voi este că veți avea parte de sinceritate în această săptămână. De un moment de sinceritate care vă va bucura. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Leu, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 9 de cupe, un 6 de spade, un 10 de cupe, un as de spade și surpriza săptămânii. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, 9 de cupe pentru dragii mei din Leu, săptămâna 27-2 august. Clarificăm 9 de cupe. Clarificăm 6 de spade. Lucruri frumoase, să știți. Clarificăm 10 de cupe. Clarificăm asul de spade. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Avem un 9 de cupe pe parte profesională. Pe partea profesională, acest 9 de cupe îmi vorbește de un moment de satisfacție. Vedem bine că există într-adevăr această tendință. O recunoaștere a muncii pe care voi o depuneți, poate de ceva vreme sau chiar până în prezent, ceva se finalizează, un proiect finalizat, un plan finalizat cu succes, o apreciere poate din partea unor colegi sau unor superiori sau unor colaboratori. Cert este că voi puteți să vă bucurați de realizările voastre și de aprecierile pe care le primiți, care duc, bineînțeles, și la progres. Da? Așa că aveți un moment de împlinire pe plan profesional. De unde vine? De la un 4 de monede. Un 4 de monede care ne vorbește de stabilitate în muncă, de proiecte, de menținerea poziției actuale, de păstrarea unui loc de muncă, poate mult mai sigur, de consolidarea unor colaborări, unor realizări. Așa că
Ați știut să vă organizați mai bine, ați știut să vă securizați ceea ce voi ați construit prin propria voastră muncă și atunci rezultatele nu au cum să fie decât aceste rezultate în care vă simțiți împliniți. Pe partea banilor avem un 6 de spade, care și el, să știți că indică o energie pozitivă, vine de la un rege de monede, posibil de la o energie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. În general, regele de monede pe partea banilor arată capacitatea voastră de a vă administra și chiar a multiplica bănuții. Acum, ori vorbim de o afacere stabilă, ați făcut voi o investiție poate mai solidă sau pur și simplu ați construit o anumită siguranță financiară și nu doar pentru voi, poate chiar și pentru familia voastră, de ce nu? Pe de altă parte, putem vorbi de cineva care are un ușor așa temperament materialist, se preocupă excesiv pentru bani sau pentru statutul social și lucrul acesta e posibil să vă fi creat, poate, nu știu, anumite poate nemulțumiri la un moment dat. Poate că unii dintre voi ați fost nerăbdători, ați fi vrut ca anumite rezultate financiare să fie mai durabile, nu știu, de ce nu câștig mai mult, indiferent ce fac, parcă nu iese. Dar a fost o tranziție temporară. De ce? Pentru că în acest moment 6 de spade mie îmi spune că depășiți aceste lucruri și pe plan financiar există un progres, există depășirea unor opreliști, unor obstacole pe plan financiar, poate ați avut de-a face cu o situație destul de dificilă, care se va încheia chiar cu succes, aș spune, prin faptul că efectiv aceste conflicte vor trece, dacă ele poate au existat, veți depăși aceste dificultăți economice și nu oricum, ci chiar prin apariția unor șanse noi de a face bănuți. E posibil ca unii dintre voi să recuperați poate niște bani pierduți. Da? Ați făcut voi o afacere, poate o înțelegere și, mă rog, e posibil să se fi pierdut niște bani. Există și această posibilitate. Cum de-al minteri arată o stabilizare în general așa și încep să se rezolve anumite probleme la nivel financiar. Pe de altă parte, dacă voi, de exemplu, aveți un ascendent într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, asta îmi spune că voi aveți, așa cum am mai spus, aveți capacitatea să vă administrați și chiar să înmulțiți bănuții. Cum? Printr-o afacere posibil sau prin cred că o mai bună organizare pe planul ăsta financiar în tot ceea ce ține de bănuți. Să știți că, în general, regele de monede reprezintă, la modul practic, experiență, pragmatism, decizii foarte bine calculate și, în special, pe bani. Ce aș mai avea eu de spus? Că ori veți găsi o soluție foarte bună, mai ales dacă aveți ascendent pe zodii de pământ, care vă vor ajuta să treceți de la o situație volatilă la una mult mai stabilă. Această schimbare nu este întâmplătoare și eu aș mai spune că contează foarte mult de deciziile voastre, cât de mature sunt ele și cât de bine vă administrați voi, cât de inteligent vă administrați voi resursele. Dar, așa, per general, voi veți ieși dintr-o situație financiară destul de complicată sau destul de incertă, tocmai pentru că abordați într-un mod cât mai pragmatic situația și ori prin propriile voastre decizii, ori cu ajutorul unei persoane care are experiență în acest domeniu și care contribuie la stabilizarea situației materiale. Dacă vorbim de partea relației, a cuplului,
Voi, dragilor, aveți un 10 frumos de cupe, ce să vă mai spun? De unde provine el? De la o regină de bâte, zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, la fel ca și voi, puteți fi voi sau poate să fie altcineva, și avem aici zodia rac. Toate acestea duc la acest 10 de cupe. Nu știu dacă am zis rege de bâte, este regină de bâte, care ce aduce? Aduce pasiune, aduce încredere, aduce căldură, dar aduce și inițiativă. Este ceva care ține cumva relația voastră foarte activă. De asemenea, forța îmi vorbește despre autocontrol. Nu mai acționați impulsiv de data aceasta. Se pare că aveți mai multă răbdare, să gândiți mult mai matur și aveți capacitatea chiar și atunci când apar mici conflicte, de multe ori inutile, spune eu, sau care nu au așa o anvergură foarte mare, o veți face mult mai blând, o veți face cu o comunicare diferită față de cum ați făcut-o până acum. Abordarea este una diferită, lucru care mă face să mă gândesc că v-ați dat seama, poate unii dintre voi sau perechea voastră, unul dintre voi, da? Că iubirea nu se impune prin forță, ci pur și simplu prin înțelegere și prin echilibru. Toate aceste lucruri duc la acest 10 de cupe. E ca și cum mai spune, această relație are toate șansele să se consolideze tocmai datorită maturității, implicării unuia sau altuia sau a ambilor parteneri, pentru că există pasiune, există înțelepciune în momentul în care gestionați diferențele voastre fără să le transformați în conflicte. Trebuie să vă spun că toată această stare de bine, de fericire, să-i spunem așa, chiar dacă e un cuvânt mare, din relația voastră nu apare întâmplător. Ea este construită prin foarte multă răbdare, prin încredere, prin dorința de, nu știu, de a lupta pentru ceva ce contează pentru voi foarte, foarte mult. Și acest 10 de cupe confirmă acest lucru, pentru că ne vorbește de o relație plină de iubire, de armonie, o familie fericită, poate o comunicare deschisă, un sprijin reciproc și, desigur, momente de bucurie împreună. Este o perioadă în care voi puteți simți împlinire la propriu, o împlinire maximă în relația voastră. Cei care sunteți singurei, avem un as de spade. De unde provine el? Provine de la diavolul, asul de cupe și arcanul major, carul. Toate acestea duc la un as de spade. Ce îmi spune acest lucru? Avem aici Capricorn. Aici să știți că forța reprezintă zodia voastră, zodia leu. Deci, clar, voi sunteți cei care v-ați dat seama că nu impulsivitatea și nu lucrurile făcute la repezeală vor face diferența. Aici e dovadă de înțelepciune. Ne întoarcem la cei singurei. Aici avem Capricorn, rac, poate vă spune ceva pentru cei singuri. Ce văd eu aici? Am diavolul care ne vorbește despre faptul că poate unii dintre voi ați fost atrași de curând de o relație foarte intensă, dar în același timp poate și complicată. Vis-a-vis poate de o persoană greu de înțeles. Pe de altă parte, poate că unii dintre voi ați fost atrași mai mult chimic, fizic, pasional vis-a-vis de această persoană, sau pur și simplu voi ați căutat o plăcere rapidă fără să vă implicați într-un mod cât mai real din punct de vedere emoțional. Totuși aici asul de cupe este destul de, cum să spun eu, poate că voi nu v-ați dat seama, dar totuși una e ce gândești și alta e de fapt ce se întâmplă. De ce? Pentru că e posibil să fie apărut ceva emoții, ceva nou, să simțiți sentimente noi. Și e posibil chiar să vă fi gândit la începutul unei noi iubiri, unei noi relații sau, nu știu, la ceva mai mult. Doar că apare carul. Apare carul care îmi vorbește totuși ideea asta în care voi vreți pe cineva, o persoană,
care oarecum să împărtășească ambițiile voastre, determinarea voastră. Și ați acționat poate prea repede. Pentru că carul în această situație, mai ales cei care vă știți că aveți în harta astrală lună, Venus sau chiar ascendentul în zodia Rac, cumva voi v-ați lăsat purtați de val, chiar dacă intenția a fost cu totul alta la început, aici a început să se dezvolte ceva și carul în această situație deja parcă vrea un pic mai mult și chiar e posibil să fie acționat dacă n-ați făcut-o, să aveți tendința asta să acționați, să vreți ceva real. Nu știu dacă la un drum sau la un eveniment, în schimb, voi veți afla un adevăr care, pe de-o parte, posibil să vă doară, dar pe de altă parte să vă readuc așa cu un pic cu picioarele pe pământ, să spunem. De ce? Pentru că arată o perspectivă nouă asupra acestei posibile noi iubiri sau voi veți fi în situația în care să luați o decizie foarte clară legată de această situație. De ce? Pentru că o să vă dați seama, de fapt, până la urmă, ce vă doriți. Veți înțelege ce anume nu funcționează atunci, în momentul în care voi vreți să aveți o relație. Începeți să vedeți lucrurile mult, mult mai clar. Acum, cinstită să fiu, de asta am spus că e cu două tăișuri. De ce? Că pe de-o parte posibil, unii dintre voi să se simtă dezamăgiți, pentru că totuși atracția asta așa de puternică și în general arcanul major, diavolul, ne vorbește de un anumit tipar de relații nu tocmai plăcute pe care unii dintre voi le-ați avut de-a lungul vieții. Aș spune chiar relații toxice. Sau faptul că vă atașați foarte puternic față de persoanele care le-ați avut în viața voastră sentimentală și care de multe ori nu erau potrivite pentru voi. E ca și cum ai spune, cum, Doamne iartă-mă, fac că sunt atrasă tocmai de acele persoane care nu coincid, de fapt, cu principiile voastre de viață. Poate vă potriviți din punct de vedere pasional, senzual, dar undeva nu se merge cum trebuie până la capăt și acest as de spade de fapt vine cu această lămurire. De asta spun că pe de o parte puteți fi dezamăgiți, dar pe de altă parte puteți să în sfârșit să vă dați seama de fapt cam unde-i buba, unde se greșește. Surpriza săptămânii vine cu posibil un eveniment important sau ceva care să vă aducă o stabilitate cum nici n-ați visat. De unde provine tot de la un 10 de cupe și de la arcanul major, magicianul. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, poate are legătură în mod direct cu voi sau nu, nu e obligatoriu. Cert este că această surpriză a săptămânii vine cu stabilitate, cu sărbătoare, cu o realizare, de ce nu, cu un început mult mai pozitiv. El provine tocmai de la sentimentul ăsta de a te simți împlinit. Pleacă foarte mult de la felul în care voi vă simțiți în interiorul vostru, de la familia voastră, faptul că vă simțiți iubiți în viața voastră, în cercul vostru intim. Asta pe voi vă face să vă puneți în funcțiune toate abilitățile voastre, toate resursele voastre personale, vă face să fiți creativi, vă face să manifestați universului și lumii ideile voastre, dorințele voastre. Iar asta duce la această stabilitate. Să știți că simt la modul cel mai serios, fără să mă apuc eu acum să vă zic, domne, că mă bântuie nu știu ce entitate, nu, nici pe departe, dar simt așa o energie atât de bună, atât de optimistă și atât de pozitivă cum nu vă puteți imagina. Și chiar mi-aș dori din suflet, chiar și pentru domnul Cristi, sper din suflet să se regăsească în această lectură, pentru că într-adevăr este o energie de vindecare, este o energie plăcută în toată lectura și pe toate planurile. Haideți să vedem ce ne spune oracolul Șoaptele
oceanului. Care e mesajul pentru dragii mei din Leu în această săptămână, 27 iulie, 2 august? Să vedem. Mesajul pentru dragii mei din Leu. Cred că sunt două. Ia să vedem. Sunt foarte mari. Dar nu le-am mai folosit de mult și am zis trebuie să le mai punem și la treabă. Bun, dragilor, nu știu dacă vă spune ceva. 2, 3, 4 în primă fază. Avem 7, sunt numere, sau 34. Dacă vă spun ceva aceste numere. Ce avem aici? Darul sau cadoul neutralității. Primul mesaj. Ce ne spune acest mesaj? Acest mesaj spune în felul următor, că echilibru, balanța este prezentă și acționează în viața voastră. Energia Yin și Yang sunt energii opuse, dar în același timp coexistă una lângă cealaltă. Iar din această armonie cumva se naște darul neutralității. De fapt, ce încearcă să vă transmit acest mesaj? Vă invită, practic, să nu vă lăsați absorbiți de extreme. Nu este un moment în care voi să reacționați impulsiv, să începeți să alegeți o tabără prea repede sau cumva să priviți lucrurile doar în alb și negru. După cum bine știm, viața mai are și porțiuni de gri. Asta ce înseamnă? Că trebuie să priviți situațiile sau o situație în particular cu mai multă obiectivitate. Pe de altă parte, nu vă lăsați dominați nici de emoții, nici de prea multă logică în exces. Adică să mențineți mereu un echilibru, dar să găsiți acel punct de echilibru dintre două forțe care aparent sunt opuse, dar ele împreună formează un echilibru. Asta nu înseamnă că trebuie să fiți pasivi, da? Ci înțelepți. Să nu reacționați pripit, poate, și de multe ori e bine, știi, o apă tulbure înainte să vezi totul mai clar, o lași să se așeze. Așa trebuie să faceți și voi, lăsați lucrurile să se așeze și după luați o decizie dacă este necesar. Da? Pentru că cea mai mare putere, spune, din această perioadă pentru voi este ca voi să rămâneți echilibrați, să nu vă lăsați trași în niciun fel de extremă și cu siguranță din această perspectivă veți vedea mult mai clar adevărul sau veți vedea mult mai clar un răspuns. Avem și al doilea mesaj. Înotând către noi adâncimi. Ce ne spune acest mesaj? Ce ne spune? Păi ne spune așa, că există cumva un înțeles mult mai profund în tot ceea ce se întâmplă probabil în acest moment. E posibil ca voi să priviți o situație doar la suprafață și în felul acesta cumva vă scapă ceea ce se petrece cu adevărat. Să vă opriți pentru câteva clipe și să respirați. Permiteți-vă să mergeți mai adânc, poate chiar în interiorul vostru, să înțelegeți ce simțiți cu adevărat în legătură cu situația prin care treci sau situația care vă preocupă pe voi. De fapt, acest mesaj vă îndeamnă foarte mult pe introspecție, nu vă spune trebuie să acționați imediat, ci dimpotrivă, acordați-vă timp pentru a înțelege lucrurile înainte de a trage concluzii. Asta înseamnă nu vă luați după prejudecăți, nici ale voastre și nici ale celor din jurul vostru. Ideea centrală pe care o văd eu este că aparențele pot înșela. Ceea ce se vede la suprafață este doar o parte a poveștii. Răspunsul, de fapt, e posibil să nu se afle la exterior, ci mai degrabă după ce vă faceți voi o analiză foarte sinceră și analizați motivele din spatele acestei situații. Da? Nu este... e cumva în ideea asta de
nu te opri la ceea ce vezi la suprafață, da? Pentru că răspunsurile pe care voi le căutați se află într-o înțelegere mult mai profundă a situației și, până la urmă, a propriilor voastre, ceea ce simțiți voi. Bun, dragilor, cam acestea sunt mesajele pentru voi pentru această ultimă săptămână de iulie. Încă o dată vă doresc la mulți ani, să petreceți frumos cei care sunteți născuți în această ultimă săptămână. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.